Duhul este acela care dă viață, carnea nu folosește la nimic. Spune cuvântul lui Dumnezeu despre carnea în Evanghelie, despre mâncarea, pâinea și băutura trupească, fraților, pe care o mâncăm ca să trăim, și despre mâncarea duhovnicească. Domnul spune, carnea nu folosește la nimic, Duhul este acela care dă viață și noi vrem să avem viață veșnică, spune cuvântul lui Dumnezeu. În 1 Corinteni, este soare, pilda din Vechiul Testament, fraților, nu vreau să nu știți că părinții noștri toți au fost sub nor, toți au trecut prin mare, toți au fost botezați în nor și în mare pentru Moise, fraților. Atenție! Toți au mâncat aceeași mâncare duhovnicească, fraților. Toți au mâncat aceeași mâncare duhovnicească, spune Domnul. Și toți au băut aceeași băutură duhovnicească pentru că beau dintr-o stâncă duhovnicească ce venea după ei și stânca era Hristos, fraților. Hristos, ieri, astăzi și mâine, fraților, toți au fost și au fost botezați și ei. Au fost botezați, toți au fost botezați în nor și în mare pentru Moise. Totuși, cei mai mulți dintre ei n-au fost plăcuți lui Dumnezeu, căci au pierit în pustie. Nu? Și aceste lucruri s-au întâmplat ca să ne slujească nouă drept pilde, pentru ca să nu poftim după lucruri rele cum au poftit ei, fraților. Să nu fiți închinători la idol, ca unii dintre ei, după cum este scris, poporul așezut să mănânce și să bea și s-au sculat să joace. Fraților, să nu fim închinători la idol. Poporul așezut să mănânce și să bea. Și s-au sculat să joace. Să mănânci mâncare normală, fraților, trupească pentru trup. Să bei, fraților, și să joci. Și să te apuci să joci. Domnul spune, este o închinare la idol. Frați dragi, atenție la mesele de dragoste, unde noi facem un mesaj și îl publicăm. Și mesajul conține o masă unde stăm și mâncăm și atât, fraților. Atenție, atenție mare la mâncarea duhovnicească pe care noi o oferim celorlalți, fraților. Căci, da, este corect cum păstorul a citit, nu? Toate lucrurile sunt îngăduite, dar nu toate sunt de folos. Toate lucrurile sunt îngăduite, dar nu toate zidesc. Nimeni să nu-și caute folosul lui, ci fiecare să caute folosul altuia. Frați dragi, atenție la mesele noastre, unde noi ne punem să mâncăm și să bem. Facem o fotografie și o publicăm pe canalul nostru, fără să scriem nimic, fraților. Deci, nu zidește nimic. Este mai greu aici cu mesajul. Este un loc la râu. Soțul meu prepară un grătar de mâncare. Să fac fotografia la ce ar folosi, fraților. Că mâncăm și să bem trupește, fraților. La ce ar folosi cuiva, nu? Domnul așa m-a învățat, nu? Și continuu. Să nu curvim cum au făcut unii din ei, așa că într-o singură zi au căzut 23.000, fraților. Nu? Să nu ispitim pe Domnul cum l-au ispitit unii din ei care au pierit prin șerpi. Să nu cârtiți cum au cârtit unii din ei care au fost nimiciți de nimicitorul. Aceste lucruri li s-au întâmplat ca să ne slujească drept pilde și au fost scrise pentru învățătura noastră, peste care au venit sfârșiturile veacurilor. Astfel, dar, cine crede că stă în picioare să ia seama să nu cadă, fraților, da. Deci s-ar putea să avem o poziție în biserica noastră, să fim femeia tascălului, nu? Voi aduce mereu biserica ortodoxă, pentru că de acolo vin, din celelalte evanghelice au fost dat afară, dar dacă suntem femeia tascălului, fraților, nimeni nu ne atinge. Nimeni nu ne va spune nimic, suntem femeia tascălului, fraților. Și atunci, dacă publicăm ceva care n-ar fi să fie de folos nimănui, că stăm la masă, nu? Stăm la masă într-un restaurant, nu știu cu ce ocazie, cu
poate cu sărbătorim un eveniment de zile, ziua de naștere, sau poate fraților suntem într-o ocazie de căsătorie, nu? Publicăm, nu? Pe canalul nostru pâinea pe care o mâncăm trupește, fraților, fără niciun mesaj de zidire pentru altul. Domnul spune astfel: dar cine crede că stă în picioare să ia seama să nu cadă. Da, suntem femeia dascălului. Dar atenție mare! Cine crede că stă în picioare să ia seama să nu cadă, căci vine cuvântul Domnului într-o zi și va spune că nu este de folos nimănui să publicăm așezați la o masă, să mâncând, în timp ce mâncăm trupește, fraților. Nu v-a ajuns nicio ispită care să nu fi fost potrivită cu puterea omenească, și Dumnezeu, care este credincios, nu v-a îngăduit să fiți ispitiți peste puterile voastre, ci împreună cu ispită a pregătit și mijlocul să ieșiți din ea ca să o puteți răbda. Da, fraților, și am căzut. Ok, am stat la masă, am publicat cu berea în față, am publicat cu mâncarea în față și n-a fost de folos nimănui, nu? Dar atenție că Domnul spune, da, este și aceea o ispită și nu este peste puterile noastre, nu? Vine Domnul și ne înștiințează că este jertfit idolilor, fraților, nu? Căci spune aici, să nu fiți închinători la idol, ca unii dintre ei, după cum este scris, poporul așezut să mănânce și să bea și să ascula să joace. Despre cina Domnului, nu? De aceea, prea iubiții mei, fugiți de închinarea la idol. Și am enunțat ceea ce Domnul a consideră ca și închinare la idol. Vă vorbesc ca unor oameni cu judecată. Judecați voi singur ce spun. Paharul binecuvântat pe care îl binecuvântăm nu este în împărtășirea cu sângele lui Hristos? Pâinea pe care o frângem nu este ea împărtășirea cu trupul lui Hristos? Nu? Având în vedere că este o pâine, noi care suntem mulți, suntem un trup, căci toți luăm o parte din aceeași pâine, nu? Uitați-vă la Israel, după trup, cei ce mănâncă jertfele nu sunt ei împărtășire cu altarul? Deci, ce zic eu, că un lucru jertfit idolelor este ceva? Sau că un idol este ceva? Dimpotrivă, eu zic că ce jertfesc neamurile, jertfesc dracilor și nu lui Dumnezeu, și eu nu vreau ca voi să fiți în împărtășire cu dracii, spune apostolul, nu? Nu puteți bea paharul Domnului și paharul dracilor, nu puteți lua parte la masa Domnului și la masa dracilor. Sau vrem să întărătăm pe Domnul cu gelozie? Suntem noi mai tari decât el, fraților? Atenție la înștiințarea de astăzi pe care o va primi cel care ascultă mesajul, nu? Cugetul nostru și al altuia. Deci, la tot ce facem, fraților, să ne gândim la cugetul celuilalt, nu? În tot ce facem, în tot ce publicăm, căci astăzi suntem într-un templu digital, fraților, în care orice facem, chiar și fotografia de la o masă, nu? De dragoste sau o masă de ocazie, nu? Atenție mare să ne gândim la cugetul celuilalt. Toate lucrurile sunt îngăduite, dar nu toate sunt de folos, toate lucrurile sunt îngăduite, dar nu toate zidesc, spune Domnul. Nimeni să nu-și caute folosul lui, ci fiecare să caute folosul altuia. Să mâncați din tot ce se vinde pe piață, fără să cercetați ceva din pricina cugetului, căci al Domnului este pământul și tot ce cuprinde el. Dacă vă poftește un necredincios la o masă și voiți să vă duceți, să mâncați din tot ce vă pune înainte, fără să cercetați ceva din pricina cugetului. Nu? Ne poftește cineva la o masă să ne ducem fără să cercetăm. Nu? Dar dacă vă spune cineva lucrul acesta a fost jertfit idolilor, să nu mâncați din pricina celui ce v-a înștiințat și din pricina cugetului, căci al Domnului este pământul și tot ce cuprinde el. Și astăzi, fraților, înștiințarea pe care am primit-o atunci când ne așezăm la o masă de ocazie, nu, de căsătorie sau de ziua cuiva, onomasticul cuiva, fără să fie un mesaj pentru cineva că mâncăm, fraților, Domnul spune, este jertfit, dragilor. Nu aducem nimic. Ce folosește unui om să-și facă fotografia că este așezat la masă? La o masă, nu? De dragoste, suntem împreună, nu? Dar dacă vă spune cineva lucrul acesta a fost jertfit idolilor, să nu mâncați din pricina celui ceva înștiințat și din pricina cugetului, căci al Domnului este pământul și tot ce cuprinde el, nu? Deci Domnul spune să nu fiți închinători la idol, ca unii dintre ei, după cum este scris, poporul așezut să mănânce și să bea și să sculă să joace. Poate nu ne sculăm să și jucăm, fraților, dar este de ajuns, este jertfit dracilor să facem fotografii că mâncăm la masă, nu? Și să ne gândim la cugetul altuia. Nu este mâncarea în sine păcat, fraților, ci este cugetul altuia. Ce gândește celălalt? Poate care nu are nici ce să mănânce, fraților, sau poate că este singur, fraților, și nu are pe nimeni. Nu? Vorbesc aici nu de cugetul vostru, ci de cugetul altuia, căci de ce să fie judecată slobozenia mea de cugetul altuia? Nu. Dacă mănânc, aduc în mulțumiri, de ce să fiu vorbit de rău pentru un lucru pentru care mulțumesc? Nu?
Deci, fie că mâncați, fie că beți, fie că faceți altceva, să faceți totuși pentru slava lui Dumnezeu. Și în ce este slava, fraților? În mesajul pe care îl aduc. Să ne gândim. Ce mesaj aduc dacă eu fac fotografie, că suntem la masă cu toții, fraților? Să nu fiți pricină de păcătuire nici pentru iudei, nici pentru greci, nici pentru biserica lui Dumnezeu. După cum mă silesc și eu în toate lucrurile, să plac tuturor, căutând nu folosul meu, ci al celor mai mulți, ca să fie mântuit. Fraților, problema mea cea mai mare, știți care este? Că voi ajunge în satul meu. Așa spune Domnul, că voi ajunge acolo, preotul mă așteaptă, m-a întrebat pe mama mea când vine, nu? Eu am crescut într-o biserică până la 20 de ani, fraților, până când am plecat în Italia, eu am crescut în biserica ortodoxă, eram în fiecare duminică, eram la orice slujbă, fraților, iar acasă eram mătănii, psaltirea, acatistul Maicii Domnului și rugăciuni, că își făcea mama mea cruce. Mama mea când mă vedea își făcea cruce și zicea, Doamne, cu ce a greșit acel copil, acest copil? Că mă vedea în situații care nu le înțelegea, nu putea să înțeleagă. Și, fraților, bineînțeles că mă voi duce în România acum cu altă înștiințare, nu? Că pomenele care se fac pentru sufletul mortului este o închinare la idoli, nu? Se adună acolo. Fraților, Domnul mi-a vorbit, frați dragi, mi-a vorbit Domnul în acest sens, nu? Ce o să fac eu? Domnul mi-a vorbit, fraților, tot în Faptele Apostolilor mi-a vorbit Domnul când voi ajunge acolo, nu? Pavel la Ierusalim în templu. Când am ajuns la Ierusalim, frații ne-au primit cu bucurie. A doua zi Pavel a mers cu noi la Iacov și toți prăzbiterii s-au adunat acolo, nu? După ce le-a dat ziua bună, le-a istorisit cu deamănuntul ce făcuse Dumnezeu în mijlocul neamurilor prin slujba lui, nu? Când l-au auzit, au proslăvit pe Dumnezeu, apoi i-au zis, vezi frate câte mii de iudei au crescut și toți sunt plini de râvnă pentru lege, dar ei au auzit despre tine când vezi pe toți iudeii care trăiesc printre neamuri să se lepede de Moise, că le zici să nu-și taie copiii împrejur și să nu trăiască potrivit cu obiceiurile. Nu? Obiceiurile, nu? Avem Evanghelia în mână și toate obiceiurile cu pomenile, nu? Ei aud, pentru că satul meu, toți sunt prietenii mei pe Facebook, nu? Și ei aud ce spun eu, nu? Și spune, dar ei auzi despre tine când vezi pe toți iudeii care trăiesc printre neamuri să se lepede de Moise. Nu? Fraților, nu putem să ne lepădăm de Moise, că am citit mai dinainte, nu? Am citit acel cuvânt în care Domnul spune că tot ce este în Moise, fraților, trăim și astăzi. S-au botezat. Atenție mare, fraților, nu vreau să nu știți că părinții noștri toți au fost sub nor, toți au trecut prin mare, toți au fost botezați în nor și în mare pentru Moise. Nu? Toți au mâncat aceeași mâncare duhovnicească și toți au băut aceeași băutură duhovnicească pentru că beau dintr-o stâncă duhovnicească ce venea după ei și stânca era Hristos, fraților. Uitați ce spune Domnul, nu? Și iată-ne la Moise, nu? Ce spune Domnul? Ce este de făcut? Negreșit mulțimea are să se adune, căci vor auzi că ai venit. Vor auzi că am venit, fraților, și mă așteaptă toți. Deci, fă ce-ți vom spune noi. Avem aici patru bărbați care au făcut o juruință. Frați, aici este prorocie, nu? Unde Domnul mi-a vorbit. Nu voi putea eu să mă prezint în fața oamenilor, la oameni, să le spun despre Moise, despre ce trebuie să facă și despre obiceiuri, fraților. Iată, sunt patru bărbați. Sunt acolo bărbați cărora eu, care mă vor auzi pe mine și ei se vor prezenta în fața poporului, fraților. Bărbați dragi, aici este rolul vostru. Aici este rolul vostru, fraților. Atenție mare. Învățătura este a voastră, fraților. Veți învăța voi pe oameni despre acest lucru. Și atenție mare, frate drag, care ai spus, care ai făcut predica despre acest lucru, sper să-l găsesc. Unde este? Toate lucrurile sunt îngăduite, dar nu toate sunt de folos. Toate lucrurile sunt îngăduite, dar nu toate zidesc. Nimeni să nu-și caute folosul lui, ci fiecare să caute folosul altuia. Nu? Și, fraților, este corect în tot ce facem să căutăm folosul altuia, dar atenție mare, limita pe care o avem noi în slujbă, fraților, să urmăm cuvântul Domnului și să nu trecem peste ce este scris, să nu trecem peste ceea ce ne este îngăduit să facem, fraților. Nu voi spune eu oamenilor ceea ce trebuie să spun. Veți spune voi, frați dragi, bărbați,
care ați fost aleși de Domnul. Atenție cum lucrează Domnul. Deci, ia-i cu tine, curățește-te împreună cu ei și cheltuiește-te tu pentru ei ca să-și radă capul. Fraților, este mai mult decât a rade capul fizic. Atenție mare. Deci, eu voi vorbi cu acești oameni. Și acești oameni, fraților, vorbesc deja în comentarii. În comentarii, deci eu aduc cuvântul Domnului. Ei vin cu obiceiul, eu aduc cuvântul Domnului. Și sunt în biserică, dascăli, atenție mare și preoți. Și astfel vor cunoaște toți că nu este nimic adevărat din cele ce au auzit despre tine și că tu umbli întocmai după rânduială și păzești legea. Atenție! Cu privire la neamurile care au crezut, noi am hotărât și le-am scris că trebuie să se ferească de lucrurile jertfite idolilor, de sânge, de dobitoace zugurmate, zugurmate și de curvie. Frați dragi, am mai realizat un mesaj în care, în momentul în care ne prezentăm la un grup de oameni care, frați dragi, au trăit numai după obiceiuri, frați dragi, n-au nicio treabă cu Evanghelia, să nu ne prezentăm, hai pocăiți-vă și să vă faceți tu biserica din Pogonești, ortodoxă, să te faci biserica de pocăiți, evanghelică, nu? Fraților, nu, tăiați-vă împrejur și să vă faceți toți pocăiți, că aceasta este legea. Fraților, nu, noi trebuie să ne prezentăm la oameni, deci, la oameni, că trebuie să se ferească de lucrurile jertfite idolilor, de sânge, de dubitoace sugrumate și de curvie. Fraților, lucrurile jertfite idolilor. Dacă noi spunem, fraților, dăm de pomană la morți, nu? La oameni care au murit și pentru sufletul lor. Fraților, noi suntem limitați. Deci nu pocăiți-vă și apoi veți învăța cum trebuie să trăiți, nu? Duhovnicește. Nu, fraților, noi, la noi trebuie să ne limităm că mortul este mort. Și atât. S-a dus în locuința morților unde este tăcere și de unde nu se mai poate face nimic, fraților. Învierea Duhului în inima noastră este astăzi. Atenție mare. De sânge, fraților, să nu vărsăm sângele cuiva, să nu vorbim pe nimeni de rău. Fraților, să nu ne facem unul altuia rău, de dubitoace sugrumate și de curvie. Să nu sugrumăm cu vorba pe alții, fraților. Ne facem foarte mult rău. Și de curvie. Atunci Pavel a luat pe oamenii aceia, s-a curățit și a intrat cu ei a doua zi în templu ca să vestească sfârșitul zilelor curățirii când se va aduce jertfă pentru fiecare din ei. În momentul în care, fraților, ne ducem ca și sora mea, deci, în ce manieră să nu spunem la oameni să vă pocăiți, să ne repezim la ei, nu? Deci, lucrul acesta l-a făcut sora mea cu mine în maniera aceasta. Să nu jignim pe fratele nostru, nu? Deci m-a văzut la masă cu alte surori, nu? Pe masă era și bere și bineînțeles că imediat a și zis cuvântul ei, nu? Și a zis, Mari, dar eu știam că copilul Dumnezeu nu beau. Și atunci imediat m-am dus la Domnul și am zis, și da, o fi așa, dar Doamne, vorbește și Tu, nu? Vorbește Tu care este legea Ta. Și Domnul a spus asta, să nu jignim pe fratele nostru, să nu ne mai judecăm, dar unii pe alții, ci mai bine judecați, să nu fie, faceți nimic care să fie pentru fratele vostru o piatră de poticnire sau un prilej de păcătuire. Eu știu și sunt încredințat în Domnul Iisus că nimic nu este necurat în sine și că un lucru nu este necurat decât pentru cel ce crede că este necurat. Fraților, atât timp cât nu știm, fraților, n-a fost în științare, nici nu este necurat. Dar în momentul în care spune cineva, ne înștiințează, da, fraților, că este necurat, da, fraților, este necurat. Dar dacă faci ca fratele tău să se mâncnească din pricina unei mâncări, nu mai umbli în dragoste, nu nimici prin mâncarea ta pe acela pentru care a murit Hristos. Nu faceți ca binele vostru să fie grei de rău, căci împărăția lui Dumnezeu nu este mâncare și băutură, ci neprihănire, pace și bucurie în Duhul Sfânt. Și bineînțeles că i-am trimis acest audio, am făcut audio cu ceea ce am citit și bineînțeles că m-am mâhnit când a spus așa, fraților, dar atenție, modalitatea în care aducem cuvântul lui Dumnezeu, fraților, modul în care ne jicnim, fraților, ne putem jicni, atenție mare, cum ne ducem să învățăm pe alții, în ce manieră să ne lăsăm conduși de Domnul, căci împărăția lui Dumnezeu nu este mâncare și băutură, ci neprihănire, pace și bucurie în Duhul Sfânt. Cine slujește lui Hristos în felul acesta este plăcut lui Dumnezeu și cinstit de oameni. Așadar, să urmăm lucrurile care duc la pacea și zidirea noastră. Să nu nimicești pentru o mâncare lucrul lui Dumnezeu, drept vorbind toate lucrurile sunt curate. Totuși, a mâncat din ele când faptul acesta ajunge pentru altul un prilej de cădere este rău. Bine este să nu mănânci carne, să nu bei vin și să te ferești de orice lucru care poate fi pentru fratele tău un prilej de cădere, de păcătuire sau de slăbire. Încredințarea pe care o ai, păstrează-o pentru tine și înaintea lui Dumnezeu. Ferice de cel ce nu se osândește singur în ce găsește bine.
Dar cine se înduiește și mănâncă este osândit, pentru că nu mănâncă din încredințare. Tot ce vine din încredințare, tot ce nu vine din încredințare, este păcat, fraților. Deci, Domnul ne învață când ne ducem la alte persoane să venim și să vorbim așa cum Domnul mi-a arătat în Faptele Apostolilor, în acest capitol, Pavel la Ierusalim în templu, cu privire la neamurile care au crezut, noi am hotărât și le-am scris că trebuie să se ferească de lucrurile jertfite idolilor, de sânge, de dobitoace sugrumate și de curvie. Fraților, în acest sens, Domnul le spune aceste patru lucruri, putem să le spunem la oameni. Lucrurile jertfite idolilor, de sânge, de dobitoace sugrumate și de curvie. Să nu vorbim rău de nimeni, putem să spunem la cineva, frate drag, nu pot să vorbesc de altă persoană, căci nu este îngăduit, nu? Și nu se va supăra. Lucruri sugrumate și de dobitoace sugrumate, de persoane pe care să le gătuim, fraților, să le omorâm cu vorbele, nu? Lucrurile jertfite idolilor. Deci atunci când am aflat astăzi, nu? Că a face fotografie să este păcat, este jertfit idolilor, fraților, a face fotografie în timp ce mâncăm este păcat, lucrul acesta Domnul spune, le putem spune, fraților, de sânge, nu? Sângele, viața unui om se găsește în sânge, nu? Să nu vărsăm sânge, să nu aducem față de un om, să vorbim de rău, nu? Să vorbim de rău. Când am primit înștiințare de la Domnul, cu ce mărturie, fraților? Deci, mărturia este despre sora mea, nu? Când m-a văzut cu băutura pe masă, nu? Că m-am mâhnit. Iar în privința, îngăduința creștină, primiți bine pe cel slab în credință și nu vă apucați la vorba asupra părerilor îndoielnice. Dudu, am terminat, mai am un pic. Unul crede că poate să mănânce de toate, pe când altul care este slab nu mănâncă decât verdețuri. Cine mănâncă să nu disprețuiască pe cine nu mănâncă și cine nu mănâncă să nu judece pe cine mănâncă, fiindcă Dumnezeu l-a primit. Cine ești tu care judeci pe robul altuia? Dacă stă în picioare sau cade, este treaba stăpânului său. Totuși va sta în picioare, căci Domnul are putere să-l întărească pentru ca să stea. Și aici este vorba, fraților, despre atunci când noi avem foarte multă cunoștință, dar este un frate care nu știe deloc, nu știe nimic. Atenție mare, căci mi s-a spus, nu? Și aici mărturia este, mi s-a spus că am intrat pentru prima oară într-o biserică, pentru prima oară într-o biserică evanghelică, nu spuneau altceva decât că ea este de lapte, ea trebuie să hrănim cu lapte, noi suntem maturi, păi nu avem 30 de ani de credință. Atenție mare, fraților, cum ne prezentăm la oameni, nu? Unul socotește o zi mai pe sus decât cealaltă, pentru altul toate zilele sunt la fel. Fiecare să fie deplin încredințat în mintea lui. Cine face deosebire între zile pentru Domnul, o face. Cine nu face deosebire între zile pentru Domnul, o face. Cine mănâncă pentru Domnul, mănâncă pentru că aduce mulțumirii lui Dumnezeu. Cine nu mănâncă pentru Domnul, nu mănâncă și aduce și el mulțumirii lui Dumnezeu. Aici, fraților, mărturia este în felul următor. Am tot tachinat, am deranjat pe cineva, am făcut să se mâhnească pe cineva că lucrează duminica. Nu? Deci putea să nu lucreze, dar lucra duminică. Domnul m-a atins imediat și mi-a spus, unul socotește o zi mai pe sus decât alta, pentru altul toate zilele sunt la fel. Fiecare să fie deplin încredințat în mintea lui, cine face deosebire între zile pentru Domnul o face, cine nu face deosebire între zile pentru Domnul nu o face. Cine mănâncă pentru Domnul? Pentru Domnul mănâncă pentru că aduce mulțumiri lui Dumnezeu. Cine nu mănâncă pentru Domnul nu mănâncă și aduce și el mulțumiri lui Dumnezeu. Și aici este vorba când în privința ortodoxilor că țin post. Este foarte mare durere să ajung și în spital pentru că dacă altul nu mănâncă, trebuie să nu mănânce nici el și se jicnesc. Nu? În adevăr, niciunul din noi nu trăiește pentru sine și niciunul din noi nu moare pentru sine, căci dacă trăim pentru Domnul, trăim și dacă murim pentru Domnul, murim. Deci fie că trăim, fie că murim, noi suntem ai Domnului, căci Hristos pentru aceasta a murit și a înviat ca să aibă stăpânire și peste cei morți, peste cei vii. Fraților, da, vor fi vii și morți, nu? Vii. În viață în Duhul Domnului și morți care nu au Duhul Domnului. Dar atenție mare, cum ne prezentăm, fraților, și să ne aducem mărturia noastră unde noi am greșit, așa cum eu am adus-o pe mama.
Dar pentru ce judeci tu pe fratele tău sau pentru ce disprețuiești tu pe fratele tău, căci toți ne vom înfățișa înaintea scaunului de judecată al lui Hristos, fiindcă este scris: pe viața mea mă jur, zice Domnul, că orice genunchi se va plica înaintea mea și orice limbă va da slavă lui Dumnezeu, așa că fiecare din noi are să dea socoteală despre sine însuși lui Dumnezeu. Atenție mare, fraților, la învățătura, la modalitatea în care ne prezentăm la oameni să învățăm. Domnul ne cheamă la lege și la mărturie. Fraților, să aducem, deci cum? Să aducem mărturia noastră, deci aducem legea lui Hristos, Evanghelia, dar să aducem mărturia noastră. Deci sora mea s-a prezentat și mi-a zis: păi da, mare, dar copiii lui Dumnezeu nu beau vin. Fraților, păi cu ce documentez tu acest lucru? Cu ce mărturie, fraților, și cu ce lege? Păi nu mi-a dus nici cuvântul Domnului și nici legea lui Hristos. Fraților, în privința băuturii, mi-a vorbit Domnul chiar ieri, căci am auzit un preot că a zis: da, noi nu bem, nu este cuvânt în Evanghelie unde să spune că să nu bem. În schimb, fraților, da, mie Domnul mi-a dat cuvânt. Ieri, da, am băut un pic de bere, mi-a dat soțul meu și voiam să mă duc să fac un mesaj, să fac un video cu mesaj Domnului și Domnul mi-a spus: nu, nu, spune Domnul, legea Nazireatului, Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește copiilor lui Israel și spune-le, când un bărbat sau o femeie se va despărți de ceilalți, făcând o juruință de Nazireat ca să se închine Domnului, să se ferească de vin și de băutură îmbătătoare, să nu bea nici oțet făcut din vin, nici oțet făcut din vreo băutură îmbătătoare, să nu bea nici o băutură stoarsă din struguri și să nu mănânce struguri proaspeți, nici uscați. Fraților, ba da, Domnul m-a oprit, nu, nu faci mesajul pentru că ai băut ceva. Când ai făcut o juruință de nazireat, adică ești preot, ești învățător sau ești pus deoparte, trebuie să te duci într-un colț, să aduci un mesaj Domnului ca și martor din legea lui Dumnezeu, Domnul spune: nu, să nu bei vin. Nu? Dar sora mea nu mi-a adus cuvântul Domnului și nici mărturie, fraților. Atenție mare, căci ca și martori, fraților, trebuie să spunem ceea ce am văzut, cum l-am văzut pe Domnul și cu ce, în ce împrejurare, toate cele elemente ale lui Ioan. Eu, Ioan, eram în ziua necazului, în ziua Domnului, când Domnul mi-a vorbit, nu? Și cuvântul Domnului mi-a vorbit. Fraților, atenție mare, și martor Iisus Hristos, care este cuvântul Domnului, ca să aducem, fraților, la oameni și mai mult de atât, Domnul pe mine mă trimite în cazul satului meu la bărbați, la patru bărbați. Nici nu mă voi putea prezenta, fraților, la pomană. Păi mă duc în România. Mă duc în satul meu, unde se face pomană în fiecare zi, aproape. Mor pe un cap, beau și mănâncă greșit, beau vin, țuică, beau, își distrug, au murit. Anul trecut sau doi ani acum am fost în România, mi-a închis Domnul și acolo biserica în față, era închisă biserica, s-a speriat toată lumea. Mama mea mi-a zis: păi mamă, dacă ești pe o cale, bineînțeles că Dumnezeu îți închide și biserica, ești pe acea cale. Și m-a dus pe lângă morminte, m-a dus la morminte, pe lângă biserică. Biserica s-a închis. A zis: nici, nu mi-aduc aminte, mamă. N-a fost niciodată așa ceva. Preotul a lăsat biserica că a zis că se duce să slujească în altă biserică. Cum știu ce ocazie, cum știu ce hram. Și m-am dus, fraților, la morminte. Am vizitat mormintele la 5 colegi, foști colegi de clasă. De la băutură, fraților. Au băut până au căzut jos și au murit. Fraților, mă duc că soțul meu a terminat. Fraților, să ne gândim, nu? Să slujim Domnului, dar atenție mare, în folosul altora și nu în folosul nostru, fraților. Și carnea nu folosește la nimic, Duhul este acela care dă viață, carnea nu folosește la nimic. Cuvintele pe care vi le-am spus eu sunt duc și viață, fraților. Când aducem cuvântul lui Dumnezeu, este duc și viață. Și apoi să nu vorbesc, fraților, tot capitolul. Pâinea lui Dumnezeu este aceea care se coboară din cer și dă lumii viața. Nu va da niciodată mâncarea noastră și băutura viață celor care ne privesc mâncând și bând. Și apa vieții, fraților, cine crede în mine, din inima lui vor curge râuri de apă vie, cum zice Scriptura. Spunea cuvintele acestea despre Duhul pe care aveau să-l primească, cei ce vor crede în el, căci Duhul Sfânt încă nu fusese dat, fiindcă Iisus nu fusese încă proslăvit. A Domnului să fie cuvântul, fraților, atenție mare, pe care îl propovăduim atunci când vrem să aducem învățătură cuiva. A Domnului să fie cuvântul și nu a nostru. Și mărturia, fraților, să aducem mărturia. Pe ce bază?
ce am văzut, cum l-am văzut pe Mântuitorul ca să ne ducem? Păi femeile l-au văzut la mormânt și s-au dus și au spus ce au văzut, că l-au văzut. Atenție mare! Iar învățătura o dau bărbații, așa cum am citit, fraților, și voi pune în comentarii acest capitol. Și atenție mare, cât putem să ne limităm la oamenii care nu l-au cunoscut pe Dumnezeu în Evanghelie, n-au cunoscut legea, ce să spunem? Deci lucrurile jertfite idolilor, lucrurile, dobitoacele sugromate, fraților, să ne ferim de dobitoace sugromate. Păi bineînțeles că dobitoacele sugromate sunt toți acei oameni care sunt ca și dobitoacele, fraților. Și iarăși mă întorc la acei tineri de la Antold, din acele concerte, nu, care se îmbracă de draci. Păi bineînțeles, fraților, dar să nu... Atenție mare! Atenție mare! Cu ce mărturie ne ducem și cu ce cuvânt, fraților, ne ducem? Să nu îi ocărâm, că în momentul în care îi ocărâm, fraților, sunt dobitoace sugrumate și sânge. A Domnului să fie cuvântul, mărturia, fraților, și învățătura. Să ne dea Domnul bărbați cu învățătură pentru oameni. Amin.